Alina Munteanu este fondatoarea Centrului Aspera, un proiect inovator dedicat copiilor cu nevoi speciale. Să ți se spună în maternitate că copilul tău nu aude, e un șoc, dar momentul în care din Germania ni s-a spus să stăm liniștiți, este doar o otită seroasă în spate, dar am aflat asta în jurul vârstei de 1 an abia. Recunosc că atunci a existat și o furie în mine și o bucurie imensă, că de fapt diagnosticul întotdeauna a fost unul greșit, dar și furia că am trecut prin acele emoții, că el e deja întârziat în dezvoltare pentru că nu a auzit. Happy Cafe, de luni până vineri, de la ora 15:30 la Happy.